Bienvenue sur le Discord de Solidarité et Progrès, qui est le mouvement politique de Jacques Cheminade. Bine ați venit pe serverul Discord al Solidaritei Progres, care e mișcarea politică a lui Jacques Cheminade. Cette V-am organisation găsit. politique Cette organisation politique est associée à l'Institut Schiller qui se bat au niveau international pour le développement mutuel et le droit à l'entière croissance. Această organizație este asociată cu Institutul Schiller, care se luptă la nivel internațional pentru dezvoltarea reciprocă și pentru dreptul tuturor la o dezvoltare cât mai mare. La présidente de înțeleg. l'Institut Schiller, l'allemande Helga Zepp-Larouche, est reconnue en Chine avec un surnom, la Dame des Nouvelles Routes de la Soie. Președinta Institutului Schiller, doamna Helga Zepp-Larouche, e cunoscută la nivel internațional și mai ales în China cu numele, este numită doamna noului drum al mătăsii. Les Nouvelles Routes de la Soie sont un projet proposé par elle et son époux, l'américain Lyndon LaRouche, dans les années 90, après la chute du mur de Berlin. Ideea unui nou drum al mătăsii a fost inițial propus de Helga Zepp-Larouche și de soțul ei, americanul Lyndon LaRouche, în anii 90, după căderea comunismului. Comme je vous le disais, nous défendons l'entière croissance. C'est pour ça que notre projet de Nouvelles Routes de la Soie visait à mobiliser les capacités industrielles de l'Europe de l'Ouest et de l'Europe de l'Est pour construire une infrastructure de pointe sur toute l'Eurasie. Cum vă spuneam, Institutul Schiller se luptă pentru dreptul la dezvoltare al țărilor și de aceea atunci propusesem dezvoltarea capacităților industriale ale Europei de Est și ale Europei de Vest pentru a construi o infrastructură modernă în tot continentul eurasiatic. Il y a 30 ans, ce projet a été rejeté au nom de l'idéologie libérale. Aujourd'hui, ce projet revient sur la scène internationale, mais il est rejeté cette fois-ci au nom de l'idéologie écologique. Deci, în anii 90, acest proiect a fost refuzat și împiedicat de oligarhia financiară, iar acum este împiedicat de ideologia ecologistă, falsa ecologie. Et c'est de ça dont nous allons parler ce soir avec le Green Deal de l'Union européenne et ses conséquences sur le niveau de vie en Europe et en particulier chez vous en Roumanie. Aceasta este tema pe care o vom aborda în seara asta, Green Deal european și consecințele pe care le are Green Deal-ul asupra nivelului de trai și în toată Europa, dar mai precis în România. Vous êtes notre invité, Nicolae Ivanishi, vous êtes militant associatif roumain. Invitatul nostru, Nicolae Ivanishi, este un militant asociativ român. Avant de donner la parole à Nicolae Ivanishi, je te donne la parole à toi, Alexandra, pour que tu nous présentes les objectifs du Green Deal. Et ensuite, Nicolae Ivanishi nous présentera dans sa région du charbon ce qui est fait à l'industrie et ce qui est fait à l'industrie de la Roumanie. Înainte să îi dăm cuvântul domnului Ivanish, voi lua cuvântul eu câteva minute pentru a vorbi în general despre Green Deal, iar apoi domnul Ivanish va prezenta effectele în teren a politicii Green Deal în România. Oui, je vais dire d'abord en français, ensuite en roumain. O să zic mai întâi în franceză și apoi voi spune același lucru pe românește. Mai întâi vreau să vă mulțumesc pentru că participați, domnule Ivanish, pardon. Domnul Ivanish este un militant asociativ foarte activ în Gorj și are un site de reinformare. Este președintele asociației Pas cu Pas alături de voi și unii spun că este un Spartacus, iar eu spun foarte bine pentru că Spartacus venea de pe meleagurile noastre și era trac, da? Și a luptat împotriva Imperiului Roman. Monsieur Ivanish est un militant associatif, il vient du département de Gorge et il anime beaucoup de choses, entre autres un site de réinformation dans le Gorge.
et il est président de l'association Pas à Pas Ensemble avec vous. Certains disent de lui qu'il serait un Spartacus. Et moi, je dis tant mieux parce que Spartacus venait de ces contrées, n'est-ce pas? Il était thraque et il a lutté contre l'Empire romain. Green Deal este expresia noului Imperiu Roman, de fapt, pentru că este politica Uniunii Europene pe care eu o identific cu Imperiul Roman. În 2019, Comisia Europeană a publicat un document care se cheamă Green Deal și care preconizează ca până în 2050 să decarbonizăm economia și până în 2030 să eliminăm cu 55% emisiile de carbone. Alors, Green Deal, c'est l'expression du nouvel empire romain, c'est-à-dire l'Union européenne. Et en 2019, la Commission européenne a publié un document qui s'appelle Green Deal qui préconise d'éliminer jusqu'en 2050, de décarboniser l'économie jusqu'en 2050. Le premier cap, c'est 2030. Jusqu'à là, il faut décarboniser l'économie de 55% par rapport à ce qu'on émettait en 1990. Asta înseamnă mai multe măsuri de sabotaj împotriva tot ceea ce înseamnă producție, energie, industrie. Ça veut dire plusieurs mesures de sabotage contre tout ce qui signifie production, énergie, industrie. Se dorește tarificarea carbonului în întreaga economie. Cunoașteți schema de certificate pentru emisiile de carbone ale termocentralelor. On souhaite la tarification du carbone dans toute l'économie. Au modèle du schéma qu'on applique aujourd'hui sur les thermocentrales et d'autres domaines. Mais on va étendre ce schéma de tarification du carbone à tous les domaines. Donc, se va introduce în schema aceasta de tarificare a carbonului transportul rutier, emisiile locuințelor, asta se spune în acest document Green Deal, emisiile locuințelor și se va taxa oțelul, cimentul, aluminiu care vor fi importate, așa încât prețurile vor crește. Alors, donc, comme je disais, on va payer des droits d'émission de carbone sur le transport routier, les émissions de carbone des logements. On va taxer tout ce qui entre au niveau de l'acier, ciment, aluminium pour augmenter les prix. Apoi, se dorește eliminarea mașinilor clasice pentru a le înlocui cu mașini electrice. On va éliminer les voitures classiques pour les remplacer avec des voitures électriques. Se vor lua măsuri de combatere a mașinilor vechi. În Franța au început să facă zone cu emisii reduse, în care mașinile vechi nu mai pot intra. On va prendre des mesures pour combattre les voitures anciennes. Ici en France, on a commencé à réfléchir à des zones à émissions réduites pour les agglomérations qui dépassent 150 000 habitants, de telle sorte que les anciennes voitures ne pourront plus entrer là-dedans. Se dorește un control asupra bugetelor țărilor, așa încât să se asigure că ele sunt verzi. On souhaite un contrôle sur les budgets des pays, de telle sorte qu'on s'assure que ces budgets sont verts. Se lucrează la o taxonomie, adică o listă de activități considerate nepoluante, așa încât băncile să investească numai în activități nepoluante, iar activitățile așa zis poluante vor fi asfixiate. On travaille sur une taxonomie des activités qui ne polluent pas, c'est-à-dire une liste d'activités qui sont considérées écologiques. Et de telle sorte que les banques vont investir que dans ce type d'activité estimée écologique et les autres activités vont être asphyxiées financièrement.
Acesta este un sistem colonial care elimină dreptul la dezvoltare al țărilor, distruge nivelul de trai al țărilor în numele unei fantome numite CO2. Ça, c'est un système colonial qui élimine le droit de développement au pays, qui détruit le niveau de vie des pays au nom d'un fantôme qui s'appelle CO2. Am mai prevăzut să vorbesc despre istoria României, să le arătăm francezilor că România nu este o țară dezindustrializată, că totuși avem o tradiție foarte serioasă, dar cred că voi păstra partea asta în discuții ca să nu iau prea mult timp. J'avais prévu de parler un peu de l'histoire de la Roumanie pour montrer que la Roumanie n'est pas un pays désindustrialisé et sans tradition d'ingénierie ou sans tradition scientifique, même au contraire. Mais je vais m'arrêter là et on va poursuivre peut-être sur ce sujet dans les débats. Je passe la parole à Monsieur Ivăniș. Dau cuvântul domnului Ivăniș. Da, mulțumesc. Deci aș începe și eu până la urmă să cimentuiesc cele spuse de dumneavoastră. E adevărat, în spatele acestui fond de tranziție justă se ascunde de fapt un interes clar de subminare economică și aici nu mă refer doar la România, cred că în întregii Europe, exceptând, bineînțeles, mici, mici zone care probabil sunt controlate direct sau indirect de alte grupuri de interese. Alors, je vais commencer pour cimenter un peu ce que vous avez dit. Alors, derrière le fonds qu'on appelle le fonds de transition juste, qui est censé aider certaines régions à faire la transition écologique, il se cache la volonté de subminer l'Europe, l'économie. Et je parle de l'Europe entière, pas que de la Roumanie, exceptant peut-être quelques petites zones. Da, tradus sau comprimat termenul, eu cred că suntem cu un pas spre un sclavagism modern, firesc dictat din alte sfere, care probabil va duce la dispariția totală a identității unei națiuni, pe rând, așa discutând pe fiecare țară în parte. România este victimă sigură, neavând la acest moment opozanți, politic discutând. Oui, alors on est un pas vers un esclavage moderne qui est en train de détruire l'identité des pays, des nations. Et pour l'instant, en Roumanie, il n'y a pas une opposition politique qui soit constituée là-dessus. Legat de fondul de tranziție justă, eu aș sublinia un aspect. Cred că s-a lucrat efectiv militarizat vis-a-vis de, să zic, îngenuncherea sistemului energetic în România, ca să mă raportez doar strict la România. Sur la transition, ce qu'on appelle la transition juste, moi je crois qu'on a travaillé de manière militarisée pour mettre à genoux le système énergétique de la Roumanie. Și când spun asta, mă uit așa ușor și văd de vreo 5 ani de zile o practică mizeră, aș spune, unde ONG-uri, bineînțeles finanțate de anumite grupuri de interese, să spunem, ne-au măcelărit efectiv, creând o deficiență din punct de vedere al producției foarte, foarte, foarte mare. Ca la un moment dat, românului să îi se implanteze în cap ideea că este neprofitabil ceea ce noi producem. Je vois une pratique misérable, celle des organisations non gouvernementales financées, voilà, on ne sait pas d'où, de l'extérieur, et qui ont fait une sorte de boucherie en Roumanie et qui veulent nous convaincre que tout ce qui est produit en Roumanie, ce n'est pas bon. Și aici aș dori să comprim, s-a tras pe foc încrucișat, așa am spus eu, ăsta este termenul potrivit, chiar acum am în față o listă cu toate dosarele care ne-au fost făcute nouă și ne-au fost ridicate avize de mediu pe diferite cariere sau pe producție energetică, hidrogen, finalizat
în proporție de 90 ceva la sută și stau blocate de ani buni. J'ai une liste devant moi avec beaucoup de dossiers contre différents domaines stratégiques où on a éliminé l'autorisation de fonctionnement à différentes compagnies, où on a arrêté des projets d'infrastructure comme l'exemple d'une hydrocentrale qui était faite à 90% et on lui a éliminé, on l'a arrêté. On a arrêté ce projet. Am vrut să subliniez faptul că există un substrat. Am înțeles, ne-au vorba aia acționat în instanțe acești falși militanți de mediu pe ceea ce înseamnă producție pe cărbune. Și totuși au făcut același lucru și pe hidrocentrale. Deci este clar că în spatele acestui fond de tranziție se ascunde cu totul și totul alte interese. Alors, il y a des faux militants écologiques qui ont fait des dossiers en justice, qui ont fait des procès contre des centrales à charbon. Mais le paradoxe, c'est que les mêmes ont attaqué en justice des hydrocentrales. Ce qui prouve, c'est que leur intérêt est ailleurs. Acum, uitându-ne pe fondul de tranziție justă, vedem la punctul 1 investiții productive pentru IMM-uri, inclusiv start-up-uri, care să conducă la diversificarea economică și reconversie, spun ei. Si on regarde dans le fonds de transition juste, qui est en fait, il faut que j'explique un peu, c'est un fonds qu'on miroite aux pays de l'Est, surtout aux régions charbonnières, qui vont tout perdre comme activité économique, et on leur propose des aides qui s'appellent le fonds de transition juste. Et ce que je regarde, dit M. Ivanich, dans ce fonds de transition juste, c'est qu'au point 1, on discute de financer différentes compagnies PME et des startups. Voilà. Puteți continua. Sigur. Vreau să spun că noi nu ducem lipsă de societăți. Noi, fiecare dintre noi în România, o mare parte, avem societăți. Deci existăm ca entități. Avem firme. Noi nu ne trebuie firme, de fapt. Ei ne cer nouă să sacrificăm, încă o dată, producție și să pierdem 25.000 de locuri de muncă minim cu tot cu Conex și, în schimb, îmi dai reconversie profesională, îmi dai consultanță în primele puncte, fiți foarte atentă la expresie, în primele puncte. Păi nu, prima dată nu fac și eu producția ca să înlocuiesc ce pierd și după aceea văd în ce fac reconversia profesională. Nu fac reconversii profesionale, dar eu de fapt nu am baza făcută, nu am uzine, nu am fabrici, nu am făcut un atelier. Deci aici se vede că este de fapt doar o practică de a sifona banul și de fapt de a ne pune în genunchi economic. Il dit, c'est que donc dans ce premier point du fonds de transition juste qu'il a étudié, on parle de création d'entreprises. Il dit, mais les Roumains ne manquent pas d'entreprises. Il y a une pléthore d'entreprises en Roumanie. C'est pas le sujet. Le sujet, c'est la production. Et donc, dans ce premier point, on trouve aussi, en premier lieu, c'est, disons, les choses les plus importantes, c'est la conversion pour la main-d'œuvre et des consultations, des activités de conseil. Et il dit, voilà, la question, c'est la production et pas du tout de reconvertir les gens. Et on pose la question, voilà, c'est quoi le but? Da. Tot din documente citez investiții în activități de cercetare și inovare care să încurajeze transferul de tehnologii de vârf. Deci găsim niște termeni care nu au nicio legătură, dar nicio legătură, încă o dată, cu tot ceea ce înseamnă producție. Doamnă, și asta puteți să le explicați colegilor. În momentul în care vii și aplici la modul general un astfel de plan, trebuie să fii, nu rău intenționat, diabolic. Fiindcă fiecare țară are relieful ei.
Fiecare regiune are profilul uman diferit. Deci nu poți să vii cu chestiuni per generale și să pui în aplicare în toate țările din Europa. Este imposibil, decât dacă ești efectiv rău intenționat, repet, chiar diabolic, aș spune. Ensuite, on trouve dans ce fonds de transition juste des investissements pour l'innovation et pour le transfert de haute technologie de pointe. C'est mon commentaire là que j'ajoute, je m'imagine, ça doit être des technologies vertes probablement. Il dit ce sont des choses qu'ils viennent imposer d'en haut sans du tout regarder le profil local, le profil du pays. Et on ne peut pas venir plaquer des principes généraux comme ça, les imposer, sauf si on a en plan une intention diabolique. Vă mai citez un punct. Investiții în digitalizare și conectivitate digitală. Și încă unul. Investiții pentru regenerarea, decontaminarea sitelor, restaurarea terenului și proiecte de reorientare. Deci absolut tot ce vedem aici nu se regăsește încă o dată producție. Doamnă, fără producție o țară nu poate avea putere economică niciodată. Minimalizând, dacă vreți, mergem la o societate. Nu ai producție, nu există. Ori ei ne cer nouă să punem în genunchi producția și să luăm niște bani să ne cumpărăm popcorn eventual de ei. Ensuite, je cite, investissement pour la transformation digitale ou des investissements pour transformer les sites, les friches industrielles, réorienter voilà, ces sites. Mais son commentaire est que sans production, tu n'as rien. Alors, dans ce document, on ne propose pas du tout de production. Qui n'a pas de production, il n'a rien. Ou sinon, on va passer son temps à faire quoi? À manger du popcorn. Tot din documentele lor oficiale vedem aici că ne vor susține, spun ei, și pun diverse sume de bani. Bineînțeles că încet s-au diminuat sumele acelea. Și spun aici la un punct, vor fi utilizate sumele pentru împrumuturi către sectorul public, de exemplu, termoficarea și renovarea clădirilor. Doamnă dragă, încă o dată, mă pui să-mi omor cireada de vaci toată și spui după aia că îmi cumperi un televizor. Dar ce să fac cu el? Așa pun ei problema. Adică, încă o dată, distrug un punct nevralgic economic și vii să spui că îmi dai bani pentru a-mi anvelopa blocurile, dar asta este grija mea. Oui, il propose aussi des sommes qui d'ailleurs ont diminué de plus en plus pour la rénovation des bâtiments publics, par exemple. Pareil. Et ça, c'est c'est une situation où ils viennent, ils détruisent tout ce que j'ai, toutes mes vaches. Par exemple, j'ai des vaches, ils détruisent toutes mes vaches et ils viennent, par contre, ils disent oui, mais on va te donner une télé et tu es content. Et on détruit tout ce qui est important, tout ce qui produit et en contrepartie, on propose rien. Deci, lăsând la o parte acest program al lor, acest plan de tranziție justă, care încă o dată lipsește cu desăvârșire opoziția țărilor care sunt direct afectate. Noi, cum să vă spun, de ce avem convingerea că în spatele acestui fond de tranziție se ascund de fapt lucruri necurate? Încă o dată, le luăm etapizat și vă rog să repetați. Avem ONG-urile care ne atacă de 5 ani, ne subminează economic. 2. Când vrem să cumpărăm certificate de carbon, ca și anul acesta de altfel, în loc să cumpărăm cu 12-13 euro, de fapt ne țin cu acel plan de restructurare pe loc, blocați, ni-l tot resping, până am ajuns să cumpărăm cu 42. Da. Traduceți, vă rog. Et le problème, c'est qu'il manque dans les pays qui sont le plus affectés, il manque une réaction politique forte. Et pourquoi il dit que des choses malsaines se cachent derrière ce plan? Parce que depuis 5 ans, des organisations non gouvernementales subminent, attaquent économiquement le pays
Mais quand les entreprises, les thermocentrales veulent acheter des certificats de carbone qui coûtent 15 euros, on les bloque, c'est-à-dire l'Union européenne a fait une procédure contre une grande thermocentrale pour la bloquer, de telle sorte qu'après quelques mois, elle a dû acheter les mêmes certificats de carbone beaucoup plus cher parce que leur prix a augmenté sur le marché. Donc initialement c'était 15 euros, après ça a augmenté à 44. Au cumpărat la 44 euro, nu? 44, nu 42, da. Ils ont fini par acheter les droits d'émission de carbone que toute centrale doit acheter pour chaque tonne émise de carbone. Donc ça coûte, un certificat coûte 44 euros maintenant, alors qu'il y a quelques mois, ça coûtait beaucoup moins cher. Încă un punct pe care trebuie să-l atingem. Deci, plătim sute de milioane de euro pe aceste certificate, de fapt un pretext. E oripilant ce se întâmplă. Și procentul de bani care se presupune că îți revine ulterior României, niciodată nu au fost introduși în bunul, de fapt, pe care l-a exploatat, adică la Complex Energetic Oltenia. Să fi venit aici banii ca să retehnologizăm, să încercăm să facem altceva, dar să continuăm producția. Nu. Acei bani se întorc, exact cum spuneam, pe date. Se întorc în anvelopări blocuri, în mijloace de transport ecologice, în orice absolut, mai puțin, încă o dată, la cel care de fapt ți-a plătit. Chiar dacă nu îi dai pe toți înapoi, procentul care îi se cuvine ar trebui să vină în complex. Alors, il y a un système, ce système de droits d'émission de carbone, c'est comme ça. Par exemple, les thermocentrales payent des centaines de milliers d'euros sur ces certificats. Et qu'est-ce qui se passe avec cet argent? Est-ce qu'il revient à la compagnie? Ben non. Cet argent, il va être investi dans la rénovation des bâtiments, toutes sortes de choses, mais on ne va pas réinvestir cet argent qui est censé financer des activités écologiques. On ne va pas réinvestir cet argent pour moderniser, par exemple, la centrale, pour lui apporter de nouvelles technologies, pour la transformer, passer du charbon au gaz. Și ca să subliniem reaua intenția lor și să vedeți că de fapt nu interesează absolut deloc decarbonarea și doar subminarea economică, am în față proiectul doctorului inginer Călin Cristian Cormoș. Nu știu dacă aveți cunoștință despre dumneavoastră. Deci discutăm de un proiect de 15 pagini sintetizat care ne aduce, științific vorbind, soluțiile de a transforma în gaz de sinteză cărbunele, ecologic, cum vor dumnealor, și între același timp să producem energie, iar ulterior, din gaz de sinteză, facem metanol. Avem raport științific acreditat încă o dată, dar pe care nimeni nu cuteză să-l bage sub nas celor de la Uniunea Europeană. Alors, il y a encore une chose qui montre la mauvaise intention de ces gens qui poussent le Green Deal. Il y a par exemple un projet qui existe, celui de Monsieur Cormoș. Il a 15 pages, ce projet, et il propose de transformer le charbon en gaz de synthèse et le gaz de synthèse en méthanol. Apparemment, ça serait une solution intéressante. Mais il n'a pas été proposé, il n'y a personne qui s'est intéressé à ce projet. Da, este de 5 ani de zile terminat efectiv raportul științific și nici la acest moment nu a fost înaintat de forurile noastre, că dacă este la mine în mână în momentul de față, vă dați seama că există și la forul de decizie. Dar nimeni nu vrea să înainteze un asemenea raport care ar putea producția în alți parametri pe mai departe. Ce rapport scientifique existe depuis 5 ans. Je l'ai devant moi et personne n'a voulu le proposer et ça pourrait faire avancer la production et ça pourrait changer les choses beaucoup. Da, în
afară de acest raport, bineînțeles cerând mai multe date la cunoștințe și la oameni bine intenționați, mi-a fost livrată o ofertă de la o societate care ar fi putut veni oricând să facă un program pilot și să punem în practică cele spuse în raportul științific, adică cu tehnologia lor, pe o scară restrânsă, să facem un program pilot. Nici acest lucru nu este luat în calcul de nimeni, fiindcă mai marii sultani probabil au interzis. Astea sunt subiecte tabu pentru ei. Oui, alors il y a beaucoup de gens bien intentionnés. J'ai contacté moi-même beaucoup de gens. J'ai devant moi, par exemple, une offre d'une société privée, d'une compagnie, qui veut faire un programme pilote avec leur technologie. Mais pareil, personne ne s'intéresse à ce type de projet. On dirait que c'est aux politiciens, c'est des sultans, ils s'intéressent pas en fait. Juste pour ajouter, numai să fac un mic comentariu ca să fie clar pentru lume. Monsieur Iveniș vient du Gorj, c'est un département roumain mono-industriel. Et ce département dépend en grande partie de Complexul Energetic Oltenia. Ça, c'est une compagnie qui regroupe plusieurs unités de production d'énergie. Ce groupe produit 25 à 30% de l'énergie du pays. Et c'est cette compagnie-là que M. Iveniș est en train de défendre. Il essaye de la sauver parce que le Green Deal, l'Union européenne veulent arrêter ces activités. En fait, les aides d'État ont été attaquées, il y a beaucoup de bâtons dans les roues qui ont été mis et le danger, c'est qu'elle disparaisse, cette compagnie, ainsi que l'emploi qui est lié. Et donc, c'est par rapport à cette companie précisément là qu'il parlait. Am explicat un pic că vă referiți la complexul... Am înțeles. Da. Să știți că eu ies din sfera complexului energetic afară, fiindcă, de fapt, miza, am mai spus-o, nu este strict complexul. El este doar un pilon de sprijin economic care va fi surpat, după care inevitabil apare pierderea independenței energetice a unei țări. Asta este miza, de fapt. Il dit, moi je vais sortir de ce sujet précis du complexe énergétique Oltenia. Là, on attaque un des pylônes qui tiennent le système énergétique du pays, mais le but final, c'est de faire que la Roumanie perde son indépendance énergétique. Da, și toate acestea, să știți și noastră că sunt cu indirecta noastră complicitate și când spun acest lucru, să știți că mă refer lăsând la o parte spectrul politic sau sistemul din România care a trădat de altfel, directa complicitate a noastră, a tuturor care suntem ca cetățeni, bineînțeles, și nu în ultimul rând sindicatele care ar fi trebuit să dea tonul unor mișcări opozante, aș spune eu, dar de răsunet. Ceea ce la noi lipsește cu desăvârșire. Et il dit qu'il veut mentionner l'indirect ou direct complicité des gens en fait, parce que il manque une résistance structurée face à ça, et notamment il mentionne les syndicats qui ont manqué l'occasion d'organiser une mobilisation vraiment qu'on puisse entendre partout, puissante. Da, și în continuare aș da așa o temă pentru toți care ne ascultă și probabil să concluzioneze dumnealor. Cum își explică că un ONG ne dau în judecată pentru o hidrocentrală pe Jiu sub pretextul că moare vipera de sete, nu mai pot face rafting pe Jiu și 2 specii de pești sunt afectate și ne blochează investiția la 94% finalizată după ce am băgat în ea din banii din bugetul României 148 de milioane de euro, ceva de genul, sau 152, ceva de genul. Și culmea, judecătorul, completul de judecată care ne judecă cu acel ONG, cu Bencoaciu mai exact, la Curtea de Apel București,
Ne judecă iar după 2 ani de zile cu același ONG și ne trage avizul de mediu la cea mai mare carieră minieră la Roșia din sud-estul Europei. Dacă cineva găsește o explicație pertinentă sau poate să o treacă la coincidențe fenomenul acesta, eu, Ivan, credeți-mă că mă mut în Sierra Leone. Alors, il lance une grande question. Si quelqu'un peut lui expliquer cette coïncidence incroyable, il va déménager à Sierra Leone parce que d'un côté, il y a un procès qui a été fait par l'association Bankwatch contre le projet d'une hydrocentrale sur la rivière qui s'appelle Jiu, c'est une rivière de sa région. L'hydrocentrale était faite à 94%. L'État a investi du budget d'État autour de 140-150 millions d'euros. Et donc on a arrêté en fait cette construction parce qu'il fallait sauver 2 espèces de poissons, les vipères, et parce qu'on ne pouvait plus faire du rafting là-dessus. Et de l'autre côté, donc les mêmes juges qui ont jugé cette affaire à Bucarest, c'est la capitale, les mêmes juges ont bloqué, pareil, dans un jugement, la plus grande mine du sud-est de l'Europe qui s'appelle Roșia. Comment ça se fait? Da, vreau să subliniez faptul că sistemul în momentul de față a trădat. Le système actuellement, il a trahi. Da. Similar pățim, să știți, ca să ieșim puțin din zona Fondului de Tranziție Justă, similar pățim că discutați despre drumul Mătăsii. Păi vechiul drum al Mătăsii, odată deschis, România, dacă ar fi fost intrată în Schengen și dacă nu îi lipsea infrastructura, și aici mă refer la Constanța, Arad, o șosea rapidă, noi am fi fost beneficiarii fără discuție a unui tranzit și până la urmă a ridicării puterii economice. Niciodată nu se va vrea acest lucru până când nu vom ceda portul Constanța. Este strict părerea mea, citind, analizând și văzând felul în care ei pun problema. Oui, alors je veux rebondir au sujet de la route de la soie, parce que c'est la question de Schengen, de l'accord Schengen qui permet la libre circulation des gens et des denrées aussi. Et en fait, la Roumanie a le port de Constanța sur la mer Noire qui est stratégique. Et pareil, il se pose la question, comment ça se fait que la Roumanie n'est pas acceptée dans cet accord Schengen depuis des années déjà, et comment ça se fait que la liaison routière Constanța-Arad, c'est-à-dire est-ouest, mer Noire jusqu'en Hongrie, quoi. Comment ça se fait que cette liaison routière entre le port de Constanța et le reste du pays n'est pas faite? Et comment ça se fait qu'on n'entre jamais dans l'accord Schengen? Parce que la Roumanie, dans ce cas-là, quand elle entre dans l'accord Schengen, elle pourrait être la bénéficiaire de ce transit des routes de la soie. Et ça, il dit son analyse à lui. Da, este analiza mea, fiindcă la o tentativă de a face autostrada care să lege capitala de Ardeal, au și descoperit, știți foarte bine, celebrul gândac pe cale de dispariție, care deja de 2 ani de zile a blocat absolut tot. Deci este limpede că nu ne lasă cineva să ne dezvoltăm, nu ne lasă cineva să ne recăpătăm identitatea, că despre asta este vorba. Și de fapt interesele externe sunt la acest moment, vin în detrimentul de fapt României. Ensuite, il y a la liaison qui est très importante entre Bucarest, qui est au sud des Carpates, et la Transylvanie, qui est de l'autre côté des Carpates. Et cette liaison routière, des autoroutes,
elle a été bloquée par un célèbre cafard qui est devenu voilà, célèbre à ce coup. Et c'est clair que quelqu'un essaye de nous empêcher de nous développer. Et surtout, ce qui est le plus important, c'est de nous empêcher c'est de détruire notre identité, parce que c'est ça le plus important. Da, mă refeream și am dat exemplu acea autostradă, fiindcă aia presupunea că leagă Constanța de Ardeal. Despre ea este vorba. Deci se văd că sunt niște pași, încă o dată, militarizați și că există o strategie în spatele celor, bineînțeles, interesați, care ne monitorizează și care de altfel să zic așa, ologesc pe românește cu absolut tot ce pot, numai să nu gustăm din progres. Nu din progresism, mare atenție, din progres. Asta, în momentul de față, este concluzia la care eu am ajuns, încă o dată, având la bază toate datele, fiindcă trăiesc în România, știu să mă uit prin spatele cortinei, să spun așa, și văd, de fapt, interesele ascunse al unora și altora. Oui, il a parlé de la liaison Bucarest-Transylvanie parce qu'en fait, il s'agit de passer de Constanța à Bucarest-Transylvanie, c'est-à-dire ça serait encore la liaison du port de Constanța sur la mer Noire avec la Transylvanie, ensuite l'Europe centrale. Et c'est clair que quelqu'un est en train de monitoriser, de surveiller la Roumanie, de la contrôler, de chercher à la contrôler. Et il dit que lui, il sait lire, il sait voir derrière le rideau et de comprendre les intentions qui sont derrière. Încă un aspect. În momentul de față, știți foarte bine la nivel european că vor să, de la 24% arie protejată cât se cerea, au dus undeva la 32%. Nu toate țările fac obiectul, fiindcă nu toate țările au relief să-și permită să lase 32% arie protejată. Iar este o găselniță, fiindcă noi, România, în momentul de față, care avem 3 lanțuri muntoase, am ajuns să importăm piatră spartă pentru drumuri, pentru cale ferată din Bulgaria. Și la asta, dacă găsiți o explicație dumneavoastră, cum reușesc ei să vină să ne facă zone virgine peste tot, astfel încât nici măcar piatra să nu pot să o mai exploatez la mine în țară. Puteți repeta, deci la început erau zonele protejate 24%? Da. Și la nivel european deja cererea există să le mărească la 32%, România căzând victimă directă, fiindcă ea are, în momentul de față, potențial, să spunem așa, relieful ne permite, să facem chiar rezervație, să devenim o rezervație, dacă vreți să spun așa noi. Dar, încă o dată, asta ne împiedică să mai exploatăm resursă. Despre asta e vorba și când ajung să iei piatră din Bulgaria, cred că ori avem o problemă la cap, ori nu știu să mai zic nici eu, credeți-mă. Alors, le projet de l'Union européenne, c'est maintenant de passer de 24% en zone protégée dans chaque pays à 32%. Et c'est une autre invention maintenant qu'ils ont faite. Et soi-disant, la Roumanie a un très grand potentiel à ce niveau-là, parce que la Roumanie a 3 chaînes de montagnes et il y aurait de quoi faire plein de zones vierges en fait. Il dit que ça menait une situation où pour exploiter de la pierre, pour utiliser de la pierre tout simplement pour les constructions, ben, on est obligé de l'importer de Bulgarie parce que avec toute cette pierre qu'il y a en Roumanie, on ne peut plus l'utiliser parce qu'il y a des zones vierges dans toutes les montagnes. Da, că tot discutăm despre interesul lor și despre grija pe care ne-o poartă nouă, să nu cumva să murim de poluați, dar între timp avem toate șansele să murim ori de proști, ori de foame. Uitați-vă doar la societatea care a cărat din România sute de mii de garnituri de tren cu lemn buștean, fără să-i deranjeze nimeni niciodată. Nici aceste ONG-uri, nici o legislație bine pusă la punct, nici, Comisia Europeană care trebuie să se autosizeze, să-și dea seama că România este defrișată efectiv
rasă din punct de vedere al materialului lemnos. Aici vedem iară că, de fapt, interesul lor este cu totul și cu totul altul, nici de cum să protejeze mediul sau să funcționeze acel egalitate, fraternitate pe care îl tot subliniază ei în nenumărate rânduri. Nu, noi suntem sacrificați, e un adevărat genocid și din punctul de vedere, dar, încă o dată, nimeni nu are nici o minimă de reacție. Și mă refer la Schweighofen, la acea societate austriacă care efectiv a beneficiat de tot ce a însemnat producție de masă lemnoasă din România. Alors, pour montrer à quel point ils prennent soin des Roumains, ils se font tellement de soucis pour que les Roumains ne meurent pas à cause de la pollution, mais entre-temps, on va mourir de conneries en fait. Il y a des centaines de trains et de voitures pleines de bois en fait qui sortent de la Roumanie tout ça c'est organisé par une entreprise autrichienne qui s'appelle Schweighofer et il y a personne qui leur met des entraves, ni la Commission européenne, aucun souci. Alors voilà, on vient avec des grands principes, égalité, fraternité, mais entre-temps, on est en train de sacrifier les Roumains et on peut même parler d'un génocide. Bun, și haideți să mai subliniem un aspect. Știți că au scos acum acel PNRR. Știți că de acolo ne-au exclus agricultura. Nu vor să refacem până la urmă vechile canale de irigații, care avem potențial să facem acest lucru. Este încă un motiv în plus să vedem limpede de fapt că nimeni nu vrea să ne lase să mai producem absolut nimic, să devenim o colonie, să devenim exact ceea ce spuneam la început, sclav la noi acasă. Adică nu poți să mai produci absolut nimic, trimiți grâu și primești pâine congelată. Trimiți carne și primești salamul lor, care și ăla e dublă măsură, fără discuție. Eu sunt consumator de anumite mezeruri, dau un exemplu, afară au un gust, acasă au alt gust. Suntem în momentul de față, cum să vă spun, puși în genunchi la propriu și lipsa unei reacții, lipsa unui pol de forță care să aibă atitudine, nu există. Da, dacă putem să concluzionăm ca să putem să avem și dezbaterea, după aceea poate vor oamenii să zică Chiar ceva. vă rog, acum dânsi cel mai bine ar trebui să întrebe, că eu am făcut monolog până acum și am spus oful meu așa în mare, câteva puncte am subliniat. Dânsi pot să vină cu întrebări și eu răspund. Alors, je vais traduire sa dernière réplique et ensuite, je lui ai dit que peut-être on pouvait passer au débat. Il dit, oui, c'est très bien, moi j'ai dit ce que j'avais sur le cœur, on peut passer au débat. Alors, sa dernière réplique, c'est sur le projet national de résilience et développement du pays qui a été proposé à l'Union européenne parce que maintenant, il faut les confirmer par l'Union européenne. L'agriculture a été sortie de ce projet parce que en fait la Roumanie a urgemment besoin d'irriguer beaucoup de terres qui se désertifient d'ailleurs donc l'irrigation des terres a été éliminée de ce projet national la Roumanie ne doit pas produire, voilà, ni au niveau agricole. Donc, on produit peut-être de la viande et on reçoit du salami. On produit peut-être du blé et on va recevoir, ils vont nous apporter, on va l'exporter et on va importer du pain. Donc, la conclusion, ils essayent de nous mettre à genoux malheureusement, il n'y a pas encore une résistance politique organisée en Roumanie. Et on peut éventuellement passer à la discussion. Antoine, tu prends la main sur la modération, les questions. Dacă dintre români doresc oameni să intervină, vă puteți deconecta microfonul și voi vedea că v-ați déconnectat. Je disais, Antoine, que parmi les Roumains, s'il y a des gens qui veulent intervenir, ils peuvent connecter leur micro, comme ça je vois qu'ils ont envie de parler. Hein? C'est bien comme ça? Il faut qu'ils te disent et je leur permettrai d'activer leur micro.
Il faut qu'ils me disent comment. Par message, Ah mince, sur le chat, sur Facebook, alors oui. chat Ça, conférence. parce que tu ne peux pas activer tout le monde là. Non, c'est compliqué ça. Ou non, on va faire comme ça. On va activer tout le monde en petit moment pour voir quel humain veut intervenir. Parce qu'eux, ils ne peuvent pas écrire dans le chat. Ça te va? Non. Non? Euh, Ok, je vais leur dire alors ça de va me être compliqué. contacter sur Facebook. Attends. Allez, c'est parti. Normalement, tout le monde peut intervenir. Deci, dacă dorește cineva să intervină, vă puteți conecta microfonul și acum cei care erau în public pot interveni. Donc ceux qui étaient dans le public peuvent intervenir maintenant. Moi, déjà, je vais intervenir. Vas-y. Est-ce que tu pourras lui traduire et que, donc, en France, les Gilets jaunes sont opposés à l'augmentation de la taxe carbone sur le carburant. În Franța, francezii s-au opus creșterii taxei pe carbon privind benzina. Maintenant, sachant que l'énergie primaire de la France est le nucléaire, on a toujours une attaque qui est menée pour augmenter le prix de l'énergie. Et c'est notre entreprise d'État, Entreprise pour l'électricité de France, EDF, qui est menacée par un plan de démantèlement. L'hydroélectricité et le renouvelable subventionné vont être privatisés et le nucléaire va être progressivement abandonné. L'hydroélectricité, le nucléaire va être privatisé, c'est ça? Le nucléaire va être abandonné, c'est-à-dire qu'il va rester dans le domaine public, mais il n'y aura pas de réinvestissement. Ce qui va être privatisé, c'est l'hydroélectricité et le renouvelable, mais massivement subventionné. Oui. Pentru moment, Franța se bazează pe energia nucleară, dar EDF, întreprinderea națională de energie, e atacată și ea. Prețul energiei va crește. Hidrocentralele se vor privatiza, la fel ca și energia regenerabilă, iar intenția este ca puțin câte puțin să se abandoneze energia nucleară. C'est quoi la C'est question? le même mode opératoire que décrit par M. Ivanici qui a été utilisé. Des ONG ont servi à diaboliser le nucléaire pour que les citoyens ne le défendent pas. Et maintenant, on va imposer les renouvelables avec leur cortège de technologies numériques. Aceeași strategie care a fost aplicată în România, organizații non-guvernamentale au fost folosite pentru a diaboliza energia nucleară. Et après, diaboliser l'énergie nucléaire. Et imposer les renouvelables et toute leur technologie, leur panoplie de technologies numériques. Comme disait M. Ivanici, il y a des technologies de pointe non productives. Aceleași ONG-uri au făcut propagandă în favoarea energiei regenerabile, dopată de digitalizare și de ultimele tehnologii, de ultimul răcnet. Dar nu vor putea suplini niciodată ultimele tehnologii ale lor, resursa de care ai nevoie ca și stat. Încă o dată, eu nu sunt un tip care nu înțeleg retehnologizări, nu înțeleg anumite procese care pot să aibă loc, exclus. Dar totodată îmi dau seama că nu au nimic sustenabil și nu vin cu nimic sustenabil care să înlocuiască și încă o dată să nu ajungă statul să-și cedeze, să spun așa, partea aia de monopol pe care o are. Fiindcă la acel moment ești la mâna altora și exploziile de prețuri sunt inevitabile, fiindcă asta s-a întâmplat în absolut tot ce am întreprins după 90 încoace. Oui, c'est la même chose et ils vont pas pouvoir remplacer ce qu'ils sont en train de
enlever. Il propose rien de sérieux en fait pour remplacer ce qu'on est en train de prendre. Et c'est pareil, on cherche à enlever le monopole de l'État et le prix, c'est clair qu'il va augmenter le prix de l'énergie et il n'y a pas eu de vrai... A spus la sfârșit că nu a fost rezistență, nu a fost o mișcare împotrivă după anii 90 sau ce am notat. Bineînțeles, în tot ceea ce s-a întreprins, că noi am ajuns acum de importăm 100% fier beton. Na, poftim, vă dau un exemplu. Noi am pierdut rând pe rând fiecare ramură pe care o aveam. Nu numai energie, discutăm și de metalurgie, discutăm despre agricultură, discutăm despre absolut orice. Deci s-a întâmplat ceva. Și dacă noi, mă rog, am fost trădători și am fost, mă rog, cum vreți să spunem, lași, proști, nu mai contează asta. Partenerii noștri de ce nu ne-au susținut sau de ce nu ne susțin măcar acum la noi aceasta? Și mai mult decât atât ne bagă cu capul la fund definitiv. Après les années 90, en Roumanie, on attaquait non seulement le prix de l'énergie, mais tout. Par exemple, au niveau de la métallurgie, il y a des domaines où on importe à 100%. Et pourquoi nos partenaires, à ce moment extrême, à ce moment difficile de l'histoire, pourquoi ils ne nous soutiennent pas et ils tirent encore plus la tête encore plus bas sous l'eau? Les partenaires, ce sont les Européens. Care sunt partenerii europeni sau? Bineînțeles, aici ne raportăm la UE, la Comisia Europeană, la toți cei care sunt supervisorii noștri, că ei sunt niște supervisori, eu le zic sultani, dar mă rog. Oui, il se réfère à la Commission européenne, à ceux qui doivent surveiller en détail les pays, c'est les supervisors en anglais, ou ils les appellent aussi les sultans. Il faut savoir que la Roumanie a été sous occupation ottomane. Parce que la France avait une grande tradition de production de charbon, d'acier, et on a eu des commissaires européens, je crois que c'est Jacques Delors, qui avait fait un livre blanc sur les infrastructures, où on discutait de comment transporter les pondéreux. Donc il y avait tout ce qui était les canaux, il y avait tout ce qui était les chemins de fer. Les pondéreux, c'est toutes ces matières premières qu'on extrait du sol ou qu'on produit par l'agriculture ou par la sylviculture, c'est-à-dire la forêt. Et tout ce plan-là d'infrastructure pour l'Europe, le plan Delors, lui, il a été annulé. Et ce que Delors avait en même temps comme pensée, il était très confus, c'était la financiarisation. Et ça s'est fait. Parce que ça, il y avait des gens qui étaient déterminés à ce que ça ait lieu. Et aujourd'hui, en fait, on a une Europe qui est dans cette narratif de l'écologie et de la finance. Deci în Franța a existat o tradiție economică, de exemplu au fost tot fel de proiecte, de exemplu proiectul lui Jacques Delors, care a fost comisar european și a propus o carte albă a infrastructurii. În planul lui se discuta despre transportul de mărfuri grele pe apă, de exemplu, tot ce e greu, lemn, nu știu, cărbune, tot ce e greu. Dar, din păcate, partea asta a fost refuzată și Jacques Delors era foarte confuz și alt subiect pe care l-a propus a fost financiarizarea economiei. Și financiarizarea economiei a fost acceptată, a fost aplicată. Iar acum avem povestea cu ecologia care merge în aceeași direcție. Et c'est pourquoi la Roumanie aujourd'hui ne sert pas de plateforme logistique pour le pont terrestre eurasiatique, les nouvelles routes de la soie. C'est que l'Europe rejette cette politique-là, jugée polluante, et veut essayer de maintenir les pays d'Europe de l'Est dans sa sphère d'influence et qu'ils ne participent pas à bâtir l'espace eurasiatique. Pot să spun și eu câteva cuvinte?
Da, imediat traduc numai ce a spus Antoine și după aia traduc ce spuneți dumneavoastră. Da. Deci Uniunea Europeană refuză politica de dezvoltare a României pentru că, pe de o parte, sunt și jocuri geopolitice și e frică să iasă România din sfera ei de influență, sfera Uniunii Europene de influență. Și numește anumite proiecte poluante din cauza asta, pentru că e frică ca România să nu intre pe acest proiect al noului drum al mătăsii, un proiect de dezvoltare eurasiatic. Da, am înțeles. J'ai compris. Domnule Negoescu, spuneți. Da. Aș vrea să vorbesc câteva cuvinte cu domnul Ivăniș. Am văzut că a spus acolo că se exportă sute de mii de metri cub prin garnituri de tren. Da. M-auziți? Sigur, Fals. da. Fals. Eu lucrez la Romsilva de 20 de ani. Garniturile pe care le vedeți vin din Cehia, Germania și Austria. Și vă demonstrez și vă spun cum, de ce. Ca să vă demonstrez chestia asta, vă spun. În Germania au fost foarte multe doborturi de vânt, urmate de atacuri de ipide. Nu știu dacă știți ce sunt astea. Domnule Negoescu, stați așa să traduc, să știe și lumea ce ziceți. Da. Da. Alors, Monsieur Negoescu souhaite beaucoup intervenir parce que Monsieur Ivăniș a dit qu'on exporte des centaines de milliers de mètres cubes de bois. Et Monsieur Negoescu considère que ça c'est faux. Lui, il travaille à Romsilva depuis 20 ans. Romsilva, c'est l'entreprise d'État qui gère une grande partie des forêts, une partie des forêts sont gérées en privé, mais une grande partie sont gérées par l'État, par Romsilva. Et donc lui, il dit que ça c'est faux, ce qu'on a dit là sur les forêts, et qu'une grande partie du bois vient de la Tchéquie et de l'Autriche. Da, Pot să-i răspund cu o întrebare dânsului. Am înțeles. Da, nu contest faptul că mai vin și din alte țări. Doamne ferește, e cunoscut asta. Deci vă garantez, Am înțeles. Dar spuneți și mie atunci cum vă explicați că în momentul de față am ras efectiv, dar am ras tot ce înseamnă pădure și vedeți foarte bine că sunt limpezi. Și noi ca și construcții sau ca lemn de foc nu putem consuma nici 5% din cât s-a tăiat. Spuneți-mi și mie ce s-a întâmplat cu restul, unde s-a dus. Da. Nu, stați așa, pentru că aici nu putem avea o discuție între noi, numai românii, pentru că ne ascultă lumea. Da. Deci, încă o dată, doamnă, noi am înțeles, știm cât consumăm în construcții, știm cât băgăm pe foc, știm la ce folosim lemnul. Perfect. Ce s-a întâmplat cu cantitatea foarte mare care în momentul de față nu mai este? Unde s-a dus? Că pe Dunăre la Vale nu s-a dus, cu siguranță. Ils ont un débat autour du sujet du bois et Monsieur Ivăniș pose la question alors si le bois n'est pas bien exploité en Roumanie, comment on explique le fait que on garde uniquement 5% du bois qui est en train d'être coupé alors qu'il y a des zones entières qui ont été rasées. Bun. Spuneți că o cantitate foarte mare. Spuneți că pădurile sunt distruse, da? Dumneavoastră știți câte doborturi de vânt au fost sute de hectare puse de vânt? Dom'le, știu câte viituri, nu contest, știu câtă viitură vine peste noi pe aici, prin Gorj, mă raportez doar la județ. Da, vine viitură, dar uitați-mă acum în Germania ce viituri vin. Și în Germania spune că nu taie ca noi, taie mult mai mult ca noi, vă garantez. Eu am fost în Germania, am stat 4 zile, prin exploatări forestiere, mult mai mult ca noi taie păduri la ras. Dom'le, tăiem haotic, aia e problema. Vedeți, dumneavoastră dați vina pe ONG-urile care vor să saboteze cu energia, cu sistemul energetic român, dar nu vedeți că același lucru vor să facă și cu pădurile. Adică nu i-am văzut, domnule. Trimit tot felul de ONG-uri și spun, domnule, Romsilva defrișează, din Romsilva distruge. Exact ce face cu complexul energetic Oltenia și cu toată industria românească, așa vor să facă și cu pădurile. Vor pădurile noastre să fie privatizate și vor să fie vândute pe nimeni străin. Asta e. Dumneavoastră nu vreți să înțelegeți? Asta e.
traduc, trebuie să traduc. Și cu Da. asta am înțeles ce a zis să spuneți. Alors, Monsieur Negoescu dit que le même storytelling qu'on est en train de faire avec la pollution du charbon et toutes les organisations non gouvernementales qui se mobilisent là-dessus en Roumanie font exactement le même boulot au sujet des forêts. Et il dit qu'ils font du storytelling avec un autre but, en fait. Am înțeles. Dacă doriți după aceea să aveți o discuție pe tema asta, vă propun să rămâneți un pic mai mult, așa încât să nu discutăm prea mult numai pe românește. Nu, eu atâta vreau și închei. Cu toate acțiunile pe care le-au avut de fațadă aceste ONG-uri în ceea ce privește pădurile, masa lemnoasă, ei n-au câștigat niciun proces cum au câștigat efectiv pe energie, unul după altul pe bandă rulantă. Probabil nu a fost miză sau beneficiarii, adică compania austriacă, au avut suportul necesar în sistem și n-au pierdut. Taie mai departe, liniștit sau cumpără mai departe. Nu, niciodată Zweihofer nu taie. Deci dumneavoastră spuneți ceva de Zweihofer. Nu, stați liniștit că știu asta, ei cumpără de la noi, de la firmele noastre, credeți că nu știu? Firmele noastre românești taie și duc la ei în depozit, e clar. Cumpără de la firmele noastre, da, corect, și lemn exploatat legal. Și cumpără din afară, trenurile care le vedeți venind, care spuneți că intră, că ies, ele de fapt intră. Dom'le, lăsați-mă cu legalul, vă rog frumos, care stară 14 inci la noi acum o lună de zile. Au făcut ravagii. În fiecare județ aceeași problemă. Foarte bine. Nu cred. Eu lucrez de 20 de ani. Am avut controle de la poliție, din parte în multe lucruri. N-am avut nicio problemă. Haideți, să nu ne mințim între noi, că n-are sens. Nu ne mințim. Deci dumneavoastră vă lăsați manipulat exact cum se lasă unii Deloc, absolut. Deloc. Vorbim pe date. Pe evenimente petrecute. Lipsiți de respect publicul francez care vorbește în franceză și nu înțelege nimic de o jumătate de oră. Gata. Aici Scuze. Da, și celălalt, vă rog, pentru că lumea nu înțelege. Ok, j'ai arrêté le débat. Ils sont très voilà, ils ont beaucoup débattu là-dessus parce que le sujet des forêts est très important pour les Roumains et actuellement il y a un débat qui est en train d'avoir lieu, mais Monsieur Negoescu, en gros, il dit que c'est la même histoire, voilà. Vous avez compris, la même histoire, les mêmes ONG qui sont actives pour créer un storytelling sur les forêts. C'est ce qu'il veut dire. On a fini ce débat. Il y avait une question de Benoît que je vais poser à sa place, qui demandait. Alors, c'est une question provocante. Hein, une question pour faire le naïf. Benoît a produit une vidéo sur l'énergie, sur la densité des différentes énergies. Et c'est un ingénieur. Et il pose la question provocante. Pourquoi la Roumanie ne remplace pas le charbon par les renouvelables? Benoît, care a făcut un filmuleț săptămâna aceasta, el e inginer și a lucrat pe tema energiilor, pe ce criteriu se pot compara energiile și vrea să pună o întrebare un pic provocantă. De ce nu se pun în locul energiei pe cărbune energii regenerabile? Deci e o întrebare provocantă din partea lui pentru că cred că cunoaște răspunsul. Je pense que Benoît, il connaît la réponse. Oui, c'est la densité. Ou conic aussi, monsieur. Pentru că adineauri spuneam că nu vrea nimeni să faci producție. Ar fi putut, fiindcă a spus bine, da. Vin și renunț la ceva, la ceva ce produc de fapt, ce mi-asigură mie o siguranță din punct de vedere național, energia, perfect, vin cu altceva în loc, să-mi produc aceeași cantitate de energie și totodată să-mi păstrez și locurile de muncă, chiar dacă e nevoie să mă mut pe conexe. Atunci, da, înțeleg că este un proiect bine intenționat care țintește de fapt ecologismul. Atâta timp cât tu nu vii să-mi pui în loc nici măcar sfert din cantitate, ce sfert? 5% cred că, prin parcuri și așa mai departe, iar din punct de vedere al resursei umane mă nimicește efectiv, n-are sens să mai discutăm despre cred că s-ar putea să. Astea sunt doar povești și atât. Je crois que
Si on détruit une capacité de production d'énergie, il faut apporter la même quantité d'énergie à la place pour remplacer. Et alors qu'aujourd'hui, ils proposent de détruire beaucoup, mais ils remplacent 25% ou même moins 5% de l'énergie détruite. Et deuxième point, ce sont les ressources humaines. On va détruire beaucoup d'emplois. Et pareil, il comprend pas, voilà, on se pose la question, quelle est l'intention? Benoît, si tu veux intervenir là-dessus, ou quelqu'un d'autre. Oui, bonne idée. Benoît, est-ce que tu veux intervenir? Non, mais j'ai juste pas la réponse, juste savoir qu'est-ce qui ferait que ce serait pas une bonne idée? Parce que je connais pas la Roumanie, en fait, je sais pas à quel point en fait les renouvelables ont été poussés là-bas. Est-ce que il y a des gens qui sont pour les renouvelables à fond? Est-ce qu'il y a voilà, c'est quoi en fait les termes du débat là-bas? Oui, C'est pour ça que je vous posais la question. C'est pas juste provocant, c'était aussi parce que je savais pas. alors, da, Benoît nu vrea neapărat să pună o întrebare provocantă, dar vrea să știe mai multe, să se informeze, poate în legătură cu povestea cu energiile regenerabile în România, dacă se promovează masiv sau nu, dacă se finanțează. Nu, și dacă discutăm despre și aici ne duce puțin și în planul teritorial de dezvoltare, unde vedem același lucru, să știți, doar un singur punct permite pe energie regenerabilă din tot planul dumnealor, în rest și aici găsim aceleași incubatoare de afaceri, aceleași reconversii profesionale, aceleași lucruri cerute fără să faci întâi o bază, doamnă. E ca și cum ai face acoperișul la o casă înainte să-i faci fundația. Cam așa vin ei. Toate vin cu dosul în sus, vorba aia. Lui, il dit que non, c'est pas tellement poussé dans le plan de développement pour le pays. Il s'agit de faire des incubateurs, des startups. C'est comme faire d'abord le toit et ensuite la fondation du pays. Poți să fac și eu un comentariu? Je vais faire aussi un commentaire. Il n'y a pas de plan national très bien organisé pour pousser avec l'État, avec un projet d'État, le renouvelable. Par contre, la Roumanie a été à un moment donné, il y a eu une vague d'investissements massifs, des investisseurs étrangers, des fonds d'investissement. En 2007, il me semble, c'était un peu l'Eldorado du renouvelable parce qu'on recevait beaucoup de certificats verts, c'est-à-dire on gagnait plus avec des subventions qu'avec la vente d'énergie. C'est ce qui avait été dit en théorie, mais en parlant sur le terrain avec quelqu'un qui a vraiment créé une mini-centrale comme ça, solaire, lui, il m'a dit, le retour du terrain, c'est que ça a été du blabla et en fait, il ne gagne pas tellement que ça. C'est-à-dire, les petits producteurs renouvelables ont été sapés. Et lui, ce qu'il me disait, c'est que maintenant, ce qu'on voit, c'est qu'il y a de la place que pour les très, très, très grands producteurs, ceux qui ont beaucoup de finances. Et que les projets roumains, des gens qui ont moins d'argent, ne sont pas possibles. Pourquoi? Parce que pour se connecter au réseau, si tu as des éoliennes ou des énergies intermittentes, il faut que tu puisses acheter un transformateur pour te connecter au réseau. Et apparemment, ces transformateurs, ils coûtent super cher déjà. Et donc, les gens, ils peuvent pas tellement se les permettre. Et deuxièmement, il y a une société qui s'appelle Transelectrica qui gère les autorisations pour entrer dans les réseaux. Et en fait, toutes les autorisations ont été données à des grands fonds, en fait. Donc, cette histoire de renouvelable, c'est aussi une histoire pour les grands, quoi. C'est pas pour les gens du coin. Să traduc tot ce am zis pe românește. Deci, Încercați comprimat așa.
Povestea cu regenerabilele, din punctul meu de vedere, e că a existat un val în 2007 în care s-au promis o groază de subvenții și au fost foarte mulți investitori, se vorbea despre un Eldorado al regenerabililor, dar toată povestea asta nu a funcționat pentru că, până la urmă, angajamentele statului nu au fost respectate. Cel puțin asta mi-a spus o persoană care chiar a produs panouri solare, a instalat niște panouri solare, vrea să câștige un pic de bani, până la urmă n-a câștigat. Și ce spunea el că acum vine al doilea val, dar e foarte greu pentru micii producători să se conecteze la rețea pentru că ei trebuie să plătească niște transformatoare care costă foarte mult și transformatoarele astea și le permit numai cei mari și sunt fonduri de investiții străine care pot intra pe rețea. Și numărul 2, al doilea impediment e Transelectrica, care nu permite decât celor mari să intre pe rețea și se pare că e foarte greu să intre acum pe rețea pentru că toate drepturile au fost date. Da, O să mai îmi spun ceva și permiteți? închid. Spuneți, dumneavoastră, spuneți. Spuneți că nu s-a câștigat niciun proces împotriva lui Silva, împotriva de fișelor legale, nu? Spuneți. Ceva de genul Nu, ăsta. m-am dus la compania mamă, eu direct la Zweihofen. Au avut acțiuni cu ei. Nu la Rom Silva, domne. Nu, vreau să vă spun că Agent Green a dat judecată Rom Silva pentru că a vrut să defrișeze, spun ei, o porțiune din 14 arii protejate, o minciună, ca Transelectrica să construiască o linie electrică de 400 kW. Linie electrică, porțile de fier, Reșița, Timișoara, Săcălaz, Arad. Porțile de fier, Anina, Reșița. Deci s-a oprit o investiție din cauza unui ONG? Sunt convins, domne, că există straturi. Sunt convins, să știți, nu contest Sunteți asta. convins? Eu, Vedeți? bineînțeles. Deci, și intrați pe pagina Agent Green să vedeți câte procese a câștigat cu statul român. Vezi, Doamne, Monsieur Negoescu insiste pour dire qu'il y a une association Agent Green qui a gagné quand même des procès contre Rom Silva, c'est-à-dire la société qui gère les forêts, et qu'il y a une intention de détruire cette société d'État qui gère les forêts, en fait. și vă mai dau multe exemple în care Agent Green a în judecată statul român, așa cum a făcut Bencoaci cu hidrocentrala de pe Jiu. Și le-a câștigat. Da, stimabile, fiindcă la noi au fost corupți și nu și-au apărat dreptul juridicul de la complex, la fel ca la dumneata la Rom Silva, unde sunt corupți și nu și apără dreptul așa cum trebuie. E o complicitate tacită între conducerea ambelor companii. Ca să vorbim așa, cărți de pe față, dacă tot mă provocați la o discuție. Altfel nu s-ar pierde nonșalant atâtea procese și nici n-am asistat până la urmă la un adevărat genocid tâmpi și nerealizând de fapt cum de câștigă ăștia peste tot sau cum de reușesc să pună astfel de blocaje care duc la subminarea economică. Asta sunt și eu. Și subminarea economică înseamnă și oprirea exploatărilor forestiere, să știți. Așa cum și... Sau nu, da. să înțeleagă lumea. Da. Prin înființarea de parcuri naționale peste tot, da. Spuneți. Il y a des gens corrompus aussi à Rom Silva et dans différentes agences d'État et sur ce, les deux ils sont d'accord finalement pour se dire que oui, peut-être il y a une possibilité qu'il y ait des agissements de l'intérieur de cette société d'État Rom Silva contre les intérêts d'État. Oui. Il y a une question de... Vas-y, si tu veux y aller. Sinon, après, il y aura une question de Rémi. C'est mon tour, je peux comprendre. Vas-y, Rémi. Ouais, donc ma question, c'était de savoir en fait si vous avez idée de ce type de méthode de faire appel à la justice, que les ONG puissent attaquer en justice des entreprises sous la base de la loi européenne dans d'autres pays européens. Parce que en France, moi, j'ai pas connaissance de tant de cas que ça, si ce n'est sur des ponts. Il y a un pont en Dordogne qui a été arrêté sur cette base-là, je crois. Mais sinon, j'ai pas trop l'impression que ça existe ici. Donc, première question, est-ce qu'ils ont idée de ce type de méthode utilisée dans d'autres pays? Et puis, Antoine me faisait part quand même de la question de qui finance ces ONG.
Deci, două întrebări, una de la Remi, care pune întrebarea următoare. Aceste organizații non-guvernamentale în alte țări oare finanțează tipul acesta de proces, de exemplu în Franța sau în alte țări activează în același mod și fac același tip de procese pentru a bloca proiecte? Nu Și cred, nu cred. a doua întrebare este cine le finanțează? Păi haideți Păi la noi- dacă îmi permiteți. Bankwatch am văzut, e finanțat chiar și de Ministerul Mediului din Germania. Bun? Greenpeace-ul la, Iar în Greenpeace-ul la alte fel. țări, Greenpeace la fel. Dumneavoastră, acum vă spun ceva, nu poți niciodată cu un ONG, și eu am un ONG, repet, dar nu poți niciodată să ajungi să faci un adevărat genocid economic, cel puțin să creezi culoarele pentru următorii care vin să te pună în genunchi efectiv, decât dacă ai susținere din partea sistemului. Pentru mine sistemul înseamnă absolut tot, de la clasă politică, juridic și așa mai departe. N-ai cum niciodată, nu Corect. poți, nu poți. Te Nu strivesc și câștiga te un trimit proces, nu câștiga un proces fără ajutorul nostru. exclus. Că discutăm de vicii de procedură, că discutăm de non-combat din partea juridicului de la companii, că discutăm de ordine din alte sfere pe complete de judecată, dar ceva se întâmplă necurat. Nu ai cum vreodată, repet și dau ca exemplu viu, e o hidrocentrală care e construită 94% și îți vine efectiv un ONG din ăsta și te blochează pe cele mai puerile motive auzite vreodată în viața mea. Nu se poate așa ceva decât cu acordul sistemului, care, în opinia mea, este ticălos și e complice, direct sau indirect, cu marile companii care ulterior probabil o să-și pună tabăra pe la noi pe aici, că tot discutam. Să știți că cele mai multe companii care au proiecte deja făcute pe Green Deal au cumpărat cele mai mari suprafețe de teren deja în zone favorabile, lângă trafuri de curent, lângă liniile de înalte. Deci să știți că suntem nepregătiți. De ce? Fiindcă ei s-au pregătit din timp. Întâi au luat ce au luat, după au făcut legislația și acest plan. Da. Alors, Bankwatch, par exemple, qui a bloqué cette centrale sur la rivière Giu, est financé en partie par le ministère de l'écologie de l'Allemagne. Il dit, moi aussi j'ai une organisation non gouvernementale, mais au niveau où ils arrivent à agir, de faire comme ça un génocide économique, tu ne peux pas agir à ce niveau-là sans avoir du soutien dans le système. Tu ne peux pas gagner des procès si tu n'as pas des pions dans le système juridique, par exemple. Par exemple, il y a des complices en fait dans le système qui les soutiennent. Et il y a par exemple des grandes compagnies qui avaient des informations en amont et ils sont préparés maintenant. Ils ont racheté des terrains sur le bord des lignes de courant électrique où il y aura des projets parce qu'eux, ils ont eu l'information en amont. Donc, il y a un soutien à l'intérieur du système. Et il y a une diaspora roumaine en Allemagne. Est-ce qu'ils sont mobilisés sur ces questions ou est-ce qu'ils sont pas solidaires de cette question? Je peux répondre peut-être. C'est mon domaine, la diaspora. Întreabă dacă există o diaspora românească în Germania care se poate mobiliza sau care e mobilizată pe subiectul acesta pentru... Nu există, sau dacă există, nu are efect, fiindcă noi suntem atât de dezbinați, atât în țară cât și peste hotare. Și mai grav, suntem atât de manipulați, încât la momentul actual credeți-mă că foarte mulți din cei care vorbesc și cred că știu, ei nu știu că nu știu. Și atunci e greu de tot la acest moment pe o națiune dezbinată, fără cunoștințe minime. La noi încă se mai citește un titlu, doamnă, într-un ziar și se comentează fără să citească articolul. Deci e foarte greu în momentul de față să mai reușești să formezi un tot ca să creezi o contraofensivă din partea națiunii. Greu. Suntem
acest moment, să știți, într-o situație critică, aș spune. Lipsa de lider se vede la noi în România. Il dit que les Roumains, ils ont été séparés. Il y a pas d'unité en fait. Et c'est très difficile pour la diaspora roumaine, par exemple en Allemagne, de se mobiliser parce que déjà les gens ils n'ont pas la culture pour lire les nouvelles du début jusqu'à la fin. Ils lisent que les titres. Et ça, c'est très compliqué au niveau culturel, en fait. Et on est dans une situation très, très mauvaise où la Roumanie a perdu l'union entre ses citoyens, en fait. Pot să intervin pe tema asta pentru că vreau să spun totuși ceva Sigur că da. a României. Je voulais dire quand même à ce sujet par rapport à l'histoire de la Roumanie, parce que justement, là maintenant, il y a cette compagnie, Complexul Energetic Oltenia, les gens sont choqués, qu'est-ce qui nous arrive, qu'est-ce qui nous arrive? Il y a les chauffeurs français, par exemple, qui sont choqués parce qu'on interdit leur voiture dans les villes. Qu'est-ce qui nous arrive, qu'est-ce qui nous arrive? Mais nous, en fait, Solidarité Progrès met les gens en garde depuis quoi, 30-40 ans sur ces sujets. Et on nous a pas écoutés en fait. Et si les gens ils avaient cherché, s'ils avaient cette culture de voilà de creuser, de faire confiance à leur esprit en fait, ils auraient su ce qui allait arriver. Parce que ce Green Deal, ça vient pas de nulle part. C'est pas un météorite qui tombe comme ça sur notre tête, mais c'est l'effet naturel d'une politique qui a été préparée il y a 50 ans. Et nous, on avait vu ça et on a alerté les gouvernements. C'est tout un processus historique qui aboutit maintenant. Et voilà, ce n'est pas trop tard de se réveiller, mais il faut étudier ces sujets-là et voir, comprendre l'intention de l'ennemi. C'est quoi? Pour ne pas être soumis à ses actions et être surpris. Et il faut comprendre d'où ça vient, c'est-à-dire d'une oligarchie qui est malthusienne, qui souhaite réduire la population mondiale. Ce sont des grands banquiers, la grande finance avec le siège à Wall Street et à Londres, et des gens liés à la monarchie britannique avec le prince Charles et Philippe. Prince Charles vient se promener en Roumanie, adorer la nature et mettre sous séquestre des villages. Ben, ces gens, ils se sont exprimés explicitement. Ils ont dit, il faut arrêter la croissance de la population. Il faut réduire la population. C'est explicite, en fait. Et ces gens-là, ils sont à la source du Green Deal. Alors, nous, Solidarité Progrès a mis en circulation un dossier là-dessus qui montre comment le prince Charles, il a participé au sommet ONU de Rio, qui est la source de toute cette histoire de droit d'émission de carbone en 92, et comment le prince Charles, il travaillait déjà sur le Green Deal avec ses acolytes, son équipe de consultants. En 2008, il faisait déjà campagne avec le Green Deal. Pas lui en tant que tel, mais ses consultants, son équipe. Et donc, ces choses, c'est un processus. Et Tu te rends compte que tu vas devoir traduire tout ça là? Oui, mais je vais être capable. Mais c'est mes pensées, donc c'est facile. Mais le problème, c'est que ces cercles ont promu une culture sans futur pour les gens. C'est-à-dire, les gens, ils pensent comment je vais passer mes vacances, mon week-end, plutôt que de mettre leur identité dans qu'est-ce que je vais faire pour les générations futures. Donc, ils sont arrivés aussi à convaincre les gens que les ressources de la planète seraient limitées et que l'action légitime, naturelle de l'homme serait quelque chose qui pollue la planète. Et tout le monde sait en fait que les ressources ne sont pas limitées et qu'une ressource
dans l'économie, elle est déterminée par la technologie que tu as. L'uranium n'est pas une ressource si tu n'as pas une Marie Curie et tu n'as pas la technologie après pour l'exploiter. Donc les ressources sont une création humaine en réalité. Enfin, elles sont en lien avec les technologies qu'on a. Et la Roumanie, c'est le meilleur exemple parce qu'elle est gorgée de ressources. Les Carpates sont gorgées de ressources. C'est l'un des pays les plus riches physiquement, en fait, de l'Europe. Mais c'est l'un des pays les plus pauvres. Pourquoi? Parce que c'est cette ressource intérieure-là qu'il faut faire renaître. Et sur ça, ce que je voulais dire sur la Roumanie, qu'il y a en fait des ressources intérieures pour rebondir contre cette propagande, parce que le peuple roumain, il a 1500 années d'histoire. Disons, l'identité roumaine, c'est la langue roumaine. Et la langue roumaine, c'est l'une des langues qui ont le plus de mots dans le monde. C'est-à-dire, vous prenez un dictionnaire, c'est l'un des dictionnaires les plus riches. La grammaire roumaine permet l'expression de grandes idées. C'est une langue qui est très authentique parce qu'elle n'a pas été transformée par l'histoire artificiellement, et elle permet l'expression de grandes idées. C'est pour ça qu'on a des grands poètes. Et la première chose et la deuxième, c'est l'histoire. Et après 1859, on a créé l'État national roumain. Enfin, parce que le peuple roumain, il existe depuis longtemps, mais il n'avait pas d'État parce qu'il a été colonisé. Il y a toute une histoire de lutte contre le colonialisme ottoman, austro-hongrois, russe, tout ce que vous voulez. Et en 1859, on a pu réunir les deux principautés, créer l'État national. Et là, c'était une explosion de créativité avec l'Académie roumaine, des universités, la Roumanie moderne. Et je vais terminer par ça, c'est que l'identité roumaine, c'est une identité de créateur, d'inventateur, de savant. La Roumanie, c'est pas un pays qui s'est défini par le vol. C'est-à-dire, on n'a jamais occupé quelqu'un pour lui prendre les ressources. La Roumanie a toujours créé ses ressources. Elle a créé aussi des esprits pour donner au monde. C'est-à-dire, elle a créé des savants, des ingénieurs, des pionniers en physique, en biologie, dans l'art, comment dire, dans le vol, aéronautique. D'ailleurs, c'est très en lien avec la France, ça, l'histoire du vol. La première compagnie aérienne en Europe, c'est la compagnie, elle s'appelle Franco-Roumaine. Donc, ce sont des choses qui nous ont été interdites. Cette grande identité créatrice nous a été interdite. Et je crois que c'est ça le problème. Et c'est à quoi il faut qu'on s'accroche maintenant pour recréer quelque chose. Mais c'est possible. Et je vais traduire tout ça en roumain, plus rapidement parce qu'ils connaissent. Da, să traduc tot ce O secundă, eu nu mai am baterie și atât vreau să spun. I-am trimis lui domnul Ivaniș o cerere de prietene pe Facebook. Dacă vrea, discutăm acolo multe detalii. Eu trebuie să ies că nu mai am baterie. Sunt pe telefon. O să aveți acum o o să mă uit. plăcută împreună. Foarte bine. Să-mi scrieți în privat, vă rog, că eu cred că am 5.000 și nu V-am scris aseară, cred că n-ați văzut. Pe ce nume? Negoescu Ion Valentin. Gata, v-am văzut. Mă ocup eu personal ca să facem o dezbatere cu domnul Ivaniș și să-i schimbați ideile. Păi nu vreau să-i influențez cu nimic. Vreau să se convingă că ce vede la televizor nu e chiar adevărat. E același lucru se întâmplă și cu complexul energetic și cu toate. Manipulare. Distrugerea Romsilva, care e o companie de stat. Singura care mai a rămas și mai merge. Am înțeles. Foarte bine, mă bucur că ați făcut contact. Acum trebuie să traduc ce am spus. Bine, bun. O seară plăcută, mulțumesc pentru prezență. Monsieur Negoescu, il a dit qu'il a demandé l'amitié Facebook à Monsieur Ivaniș, et donc c'est bien, il y a un débat qui commence là, voilà, une amitié. Ça se fait comme ça en Roumanie. Et alors, să traduc și pe românește ce am spus în franceză. Ziceam că
Lumea se miră acum de la Complex Energetic Oltenia sau francezii se miră că ni se interzic mașinile, se închid minele de cărbune, dar Solidarité Progres și toată mișcarea pe care animă nu e deloc mirată, pentru că mișcarea asta face campanie de peste 30 de ani pe tema asta și alertase deja guvernele pe tema asta a falșilor ecologiști. Și noi nu ne mirăm deloc, deci ne așteptam la ceea ce se întâmplă. Și problema e că Green Deal e de fapt rezultatul unei campanii de peste 50 de ani a unor cercuri malthusiene. Ce înseamnă asta, cercuri malthusiene? Sunt oameni care consideră că planeta e suprapopulată și că trebuie să reducem populația pentru că nu sunt destul de multe resurse. Iar cercurile astea sunt cele ale marii finanțe, cu sediul la Wall Street și la Londra, și cercurile nobilimii engleze, ca prințul Charles și prințul Philip. Prințul Charles care se plimbă prin România și ne dă sfaturi cum să facem ecologie și pune sub sechestru orașe. Prințul Philip a creat World Wildlife Fund, de exemplu. De ce ei sunt la sursa acestei mișcări? Prințul Charles, de exemplu, a fost inițiatorul Green Deal. În 2008 el sau acoliții lui făceau campanie pe tema asta deja. Deci Green Deal de la el vine. Deci pe noi nu ne miră deloc ce se întâmplă acum. Și problema e că cercurile astea au promovat o cultură fără viitor. Oamenii nu mai gândesc decât la cum să-mi petrec weekendul și nu se mai gândesc deloc la ce voi face eu pentru generațiile viitoare. Nu-și pun identitatea acolo. Asta e problema principală. Și au reușit să-i convingă pe tineri că resursele ar fi limitate pe planetă și că omul ar polua prin activitățile sale, ceea ce e o prostie, e o minciună economică. Și toată lumea știe că resursele nu sunt definite de tehnologiile pe care le ai. România e cel mai bun exemplu. România are o groază de resurse, dar nu sunt folosite. De ce? Pentru că nu se utilizează tehnologiile. Și ca să închei, je vais finir là, ca să închei, problema, întrebarea cea mare sunt resursele interioare pe care le putem mobiliza, nu resursele exterioare. Resursele interioare există în România. Deci românii sunt un popor care există de cel puțin 1500 de ani. E unul dintre cele mai vechi popoare. Avem limba română care ne leagă între noi. Un român din anul 2021 n-ar avea nicio problemă să vorbească cu un român din 1450, pentru că limba nu s-a schimbat, e o limbă autentică și o limbă care reușește să transmită cele mai mari idei și cele mai complexe idei. Dicționarul românesc e unul dintre cele mai bogate, e o limbă cu foarte multe cuvinte, deci nu cred că e prima, dar e una dintre limbile care are cele mai multe cuvinte în lume. Deci asta vreau să zic, că avem limba asta și cultura mentală românească, care e unică în lume. Și în al doilea rând avem epoca asta după 1859 în care s-a clădit statul național, s-au făcut toate universitățile, s-au făcut Academia Română, atunci s-a creat statul român și generația asta ar trebui să fie un exemplu pentru noi astăzi. Și datorită lor și a lui Eminescu și a Junimii și tot ce s-a întâmplat atunci, am devenit un popor de creatori, de savanți, de inventatori, de ingineri. Noi avem pionieri în fizică, în biologie, în aeronautică, cum se zice, în chiar zbor spațial, matematică. Deci noi așa trebuie să ne definim și cred că identitatea asta creativă a românilor va fi baza revoluției, ca să zic așa, sau baza pentru a ne reuni, pentru que resursele astea interioare trebuie să le regăsim. J'ai fini. Est-ce que tu peux leur demander là où en est la Roumanie sur le nucléaire, eux, ce qu'ils en pensent, et est-ce qu'ils ont des contacts qui défendent le nucléaire en Roumanie comme une alternative au projet de la Commission? Întrebarea lui vizează energia nucleară.
Întrebarea este dacă românii susțin energia nucleară și dacă au contacte la Uniunea Europeană care s-ar bate pentru energia nucleară. Eu cred că pot să răspund pe tema asta, nu în detaliu, dar am avut ecouri. Păi nu, o să se bată exact cum s-au bătut și pentru cea pe cărbune, adică deloc. Et ils vont se battre comme pour le charbon, c'est-à-dire pas du tout. Qu'est-ce que je peux dire, moi, c'est que je sais que la Roumanie est sur la même longueur d'onde que la France. Elle, il y a la taxonomie là, qui a été faite, la liste des activités considérées polluantes et non polluantes. Et ça a été laissé en suspens par rapport au nucléaire. On n'a pas encore décidé parce qu'il y a eu un très très fort lobby des pays de l'Est. Et je sais que la Roumanie n'a pas forcément n'a pas été la plus vocale, mais elle a soutenu la France. La nouvelle sur le fait que la France soutient le nucléaire a circulé partout en Roumanie. Et je crois que, enfin, je suis sûre que les dirigeants roumains, ils ont soutenu le nucléaire parce que on met beaucoup d'espoir dans la construction des unités 3 et 4 de la centrale de Tchernavod qui devrait remplacer en fait ce qu'on est en train de détruire maintenant. Ok, d'accord. Et est-ce qu'il peut nous faire un point sur les actions de son association? Dacă puteți să prezentați acțiunile asociației dumneavoastră, cam ce faceți? Eu am mers foarte mult pe social, să știți, fiindcă acolo sunt eu mai sensibil, să spun așa. Neavând putere financiară și fiind singur, să știți că am reușit așa să mă evidențiez prin fapte de genul. Mai mult decât atât, legat de acțiunile din spectrul celălalt, adică în ceea ce privește ONG-urile și reacția noastră, să știți că a fost, cred eu, la nivel de Gorj cât se poate de acidă și de simțită chiar. Am reușit, să zic așa, să creăm un minim de echilibru, dar din păcate nu au preluat factorii de decizie. Fiindcă ei sunt cei care trebuie să preia toate semnalele de alarmă când vin cu argumente la bază și să le ducă pe mai departe. Aici noi avem o problemă. Nu avem continuitate. De la bază de jos, de la asociații, de la societate civilă, să preia factorul de decizie. Și atunci e firesc că ne învârtim ca în sensul giratoriu și ne învârtim degeaba. Il dit à la base, il fait beaucoup de choses au niveau social et il s'est évidencié à ce niveau-là dans sa communauté aussi dans le département. Et ensuite, sur cette question des ONG, ils ont eu une réaction assez acide et avec voilà, beaucoup de communication, beaucoup d'intervention. Et elle a été sentie dans le département et ils sont arrivés à recréer une sorte d'équilibre par rapport à ça dans le département. Mais malheureusement, les facteurs de décision nationaux, même s'il y a des mouvements comme ça, grassroots, qui se mobilisent au niveau local, et là je vous confirme franchement, dans le département, il n'y a pas une personne qui soutienne le Green Deal. Sur Facebook, quand j'entre, je trouve des gens de Gorj tout de suite, ils sont bien briefés là-dessus. Mais le problème, c'est qu'au niveau national, les facteurs de décision ne répondent pas à ce qui vient du terrain, quoi. Et quel écho il rencontre en dehors de sa région, à l'échelle nationale? Ce ecouri aveți la nivel național în afara regiunii dumneavoastră? Nu am înțeles, încă o dată, repetați întrebarea. Cum reacționează la nivel național? Ce ecouri aveți la nivel național în afara județului? Păi să știți că eco avem și, uite, spre exemplu, clipul ăla se vehiculează că a depășit câteva milioane, dacă nu 10 milioane de vizualizări. Românul vede, românul e foarte activ, românul e solidar, dar cum? Pe Facebook. În rest, să știți și noastră că în funcție de regiuni e dezinteresul ăla, de aia spuneam de dezbinare. Nu are treabă Constanța cu ce facem noi la Gorj. Știți cum zic ei? Să văd ce treabă am eu. Ei nu sunt conștienți că de fapt este un bulgăre care se răsfrânge și ne prinde pe toți ușor în el.
Asta este problema în România în de față. Și nu avem căile de comunicare necesare, doamnă. Pentru că pârghile toate sunt ocupate. Știm foarte bine cine sunt mogulii de presă, știm cu ce se ocupă, știm ale cui jocurile fac. Și lipsind cu desăvârșire pârghile de comunicare, e normal că nici nu poți să transmiți ca să înțeleagă fiecare muritor din fiecare colț al țării. De aia lucrurile merg atât de greu și de aia obiectivele sunt atinse de niște ticăloși, iar noi, bine intenționați, venind cu argumente la bază, nu avem același ecou, același efect ca ei. Il dit que, alors moi, comment je l'ai trouvé, Monsieur Ivanish, il y a une vidéo qui circule beaucoup en Roumanie, elle a eu 10 000 vues, 10 millions de vues, pardon, sur YouTube, où il attaque, il parle avec le président de Bankwatch, de cette association, là, qui fait des procès, qui était venu dans son département pour expliquer à la population que le Green Deal, la transition juste, c'est génial. Et donc, Monsieur Ivanish, il est intervenu naturellement comme ça, et il lui a balancé plein d'arguments, et ça a fait un grand impact, ce moment qui a été filmé, mis en ligne. Donc, mais il y a une solidarité sur Facebook, c'est ça le problème. Maintenant, le problème, c'est qu'il y a des régions, Constanța, la région de la mer Noire, il y a différentes régions, et le problème, c'est que les gens, ils n'arrivent pas à communiquer entre eux parce que et ils n'arrivent pas à comprendre que c'est une boule, qui va bouffer tout autour d'elle, en fait, quand elle roule. Donc tout le monde est concerné, mais les moyens de communication entre les régions et entre les gens ont été arrêtés, ont été coupés. Et c'est ça le problème, qu'il y a pas, c'est très difficile d'organiser quelque chose au niveau national. Nici o televiziune nu a preluat asta, vreau să vă spun, acțiunea de atunci, cu toate că aveam o grămadă de date pe care puteam să le expun. Nu a fost interesată media la nivel înalt, decât site-uri, foarte multe site-uri, bineînțeles și oameni pe Facebook care au distribuit sau au comentat. Ăștia au fost doar de 100.000. Dar degeaba, încă o dată, dacă nu reușești să propagi la nivel înalt, să-ți expui o opinie, aducând la bază, încă o dată, dovezi certe că e vorba de un genocid în spatele acțiunilor lor, nu reușești să convingi, sau lumea cel puțin nu are acces la informație decât trunchiat. Alors lui, il a plein de preuves claires, il s'agit d'un génocide économique, il pourrait prouver très bien à n'importe quelle télé ça, mais il n'a pas été invité sur aucune télé, même s'il y a des vidéos avec lui qui circulent beaucoup sur YouTube, Facebook, tout ça, mais voilà, il y a zéro télé qui l'ont invité. Si tu n'as pas de moyens de communication, très difficile. Să știți că rămân și eu fără baterie în 2 minute, cred. Mi arată 5, dar cred că rămân în 2. Il va rester sans batterie bientôt, donc da, am stat mult de vorbă, poate terminăm aici. On est resté longtemps à discuter, peut-être on peut s'arrêter là. Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumesc mult și eu, să știți, mi-a făcut plăcere. Sper să mai comunicăm, uite așa, din când în când și poate încet dezmorțim și națiunea. C'est prêt. Je vous remercie moi aussi beaucoup. On commence à communiquer comme ça, c'est très bien. Et petit à petit, peut-être on arrive à réveiller, réveiller les gens. Oui, nous avons des événements pour réunir des combattants qui sont à la fois des gilets jaunes, à la fois des gens qui sont dans la recherche, et sortir de ce paradigme de la décroissance. Notamment, nous avons une conférence internationale le 26 et 27 juin, où on va discuter de la question de la guerre au CO2 et de la question de sortir par le haut de ce sujet grâce à l'énergie de fission et aussi de fusion.
Deci, da, vom mai organiza și alte conferințe. De exemplu, planul e o conferință cu Gilets jaunes, veste galbene, puse în contact cu... Deci, știți, oamenii care au manifestat cu veste galbene în stradă, se pună în contact cu tot felul de cercetători, de oameni de știință, ca să discută despre descreșterea economică, de croissance, adică despre ecologie. Am înțeles. O conferință internațională pe 26-27 iunie, mult mai mare decât ce facem noi aici, unde se va discuta despre războiul fictiv, așa zisul război împotriva CO2 și mai ales va fi vorba despre soluții economice, cum să ieșim din problema asta, țintind mai ales pe energia de fuziune nucleară, care e următoarea etapă a umanității. Da. Pot să vă salut? Am înțeles. Noi ne mai auzim. Pot să vă salut, să nu se închidă fără să salut, efectiv. Salut! Mulțumim Vă mult! salut pe toți, o seară bună vă doresc și numai de bine. La revedere, mulțumim, la revedere! Ciao. La revedere. Ciao.